Bună ziua și bine ați venit la Minutul Schaeffler Rep Expert. Numele meu este Răzvan și astăzi preiau legătura de la colegul meu Radu pentru a vă vorbi despre noua gamă de direcție și suspensie comercializată sub brandul FAG. Această gamă, lansată în 2019 de către grupul Schaeffler, vine ca o completare a gamei deja cunoscute de componente de șasiu vândute sub acest brand. Este vorba despre rulenții de roată atât pentru autoturisme cât și pentru camioane, de modulele de rulenți de roată, de tripode sau de componente mai complexe precum bara stabilizatoare gestionată electronic. FAG este un bine cunoscut producător de componente de prim montaj pentru majoritatea mărcilor de autoturisme și de camioane de pe piață. Din acest motiv, echiparea originală a stat la baza dezvoltării întregii game de direcție și suspensie pe care o propunem începând cu 2019. Prin natura lor, componentele acestea se află în zonele cele mai expuse ale autovehiculelor la mediul înconjurător și la șocurile de orice fel. De aceea, credem că este extrem de important să folosim cele mai bune materiale, cele mai bune tipuri de tratamente anticoroziune și cele mai bune sigilări împotriva contaminării pe care le putem avea astăzi disponibile. În ceea ce privește calitatea materialelor, am ales să folosim același material de bază precum cel folosit de producătorul autovehiculului. Fie că vorbim despre aluminiu, și aici ne referim la același tip de aluminiu, fie că vorbim despre oțel sau despre materiale compozite, acestea vor fi cel puțin la același nivel cu cele ale componentelor originale. Dacă e să ne referim acum la protecția împotriva coroziunii, pe partea aceasta am mers direct la nivelul cel mai înalt de protecție existent în momentul de față, și anume tratament cu fulgi de zinc. În materie de sigilare împotriva contaminării, de cele mai multe ori în gama FAG veți întâlni protecție și burdufuri de tip TPU. Acesta este un material de generație mai nouă, cu caracteristici net superioare față de burdufurile clasice din cauciuc sau din neopren. Nu în ultimul rând, întotdeauna, în ceea ce privește accesoriile oferite în cutiile FAG direcție și suspensie, veți găsi componente luate direct de la producătorul autovehiculului. Atât pentru astăzi, eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit, pentru a afla informații complete, să ne urmăriți atât pe pagina noastră de Facebook, Schaeffler Rep Expert România, cât și pe portalul nostru dedicat serviciilor www.repexpert.com.